Hei, salutare dragi prieteni, cu voi din nou este Nicoleta. Astăzi am revenit cu un nou episod pe acest canal. Astăzi vom reacționa din nou la o fetiță. Da. Deci, da, sper să vă placă, nu uitați de like, share, subscribe. Ok? Aceasta este fetița, are doar un abonat și să vedem dacă îmi place. Poate să mă abonez la canalul ei, nu știu. Bun, hai să începem. Salut! Da, de ce se uită acolo? Pentru că nu trebuie să se uite în cameră, vorbește cu tableta aia, tabla aia, practic, de scris cu markerul. Nu se uită în cameră, vorbește cu aia, da. Ciudat, da. În fine. Da, așa. Da. Da, zice de 10 ori îmi place, chiar îmi place. Da. Da, mă întreb dacă pe fata asta o cheamă Ciprian Ionuț Cristea. Fuck Ciprian, oh my god. Ciprian Ionuț Cristea, așa o cheamă pe fata asta? Slime. Prieteni, slime. Eu știam că se zice slime, dar eu acum am aflat că eu greșesc de fiecare dată, se zice slime. Super. Ce nu face de alea și dacă s-a întărit, la ce mai ții? Pentru că nu poți să repari și la ce ne mai prezent ca să ai două like-uri și da, următorul slime. Oh my god, fetiță! Slime, super fain. Da, așa se zice, da. Deci, copii care sunteți pasionați de slime, trebuie de acum să spuneți slime, da? Nu să spune slime, că nu sună frumos, trebuie să zice slime, da? Este unul. Aolea. Slime-urile astea cumpărate îmi plac foarte mult că nu se lipesc, dar ăsta preferat nu se lipește. Foarte puțin. Ăsta sunt de foarte puțin, dar se lipe. Ăla e un slime, cred, amestecat cu un clay sau e un clay închegat. Și ce se află pe fundal, dacă ați observat? Se vede ceva pe fundal ciudat. Da, ăla chiar se și vede că e făcut de ea, adică, na. What the fuck, că pe toate le-am făcut în glicerină boraxată, lipiți, pentru că n-am avut de astea.
What the fuck? Dar la ce trebuie să spui chestii de astea ciudat? O tot bună, da. În fine, să revenim. E ciudat, frate, să zici că n-ai avut sclipici, aracet, da, ciudat, rău de tot. Fuck. Deci, ăsta alb doar din spumă de ras, foarte puțină, toate din spumă de ras și glicea paraxată. Și ăsta alb mai are doar un element care se pune în mâini, ca să facă cu bule. Fuck. Ăsta e tot în glicea paraxată și foarte puțină spumă de ras. Are Frate, cred că fata asta are 8 ani și folosește cuvinte de astea mișto, chestii de astea, adică... ea habar n-are de... Da, în fine, da, las. Ce fel de zgomote? Dar nu vă gândiți la prostii, da, gata. Da. Următorul slime. Slime! Fuck you! Parcă pe ăsta l-am mai prezentat odată sau nu? What the action? Fuck. Sunt atâtea tipuri diferite de păr. Da, nu pasă. Pastel, marca numărul 1 de balsam. What the fuck? Și are un abonat. Jesus. Fuck you. Ați văzut? E o fetiță care zice slime, da, ciudat. Bun, acum vreau să fac și o promovare. Abonați-vă la canalul meu de YouTube și vreau să vă întreb, apropo, de ce nu v-a plăcut episodul ăsta, Five Gang? Ok, puteți să vă abonați și la canalul de YouTube. It's Elite Cat. Este colega mea. O cheamă Roxana. Are un nume foarte, foarte fain. Cercuri. Oh my god, ți-a cumpărat box. Fuck you. Da, ok, deci dacă am întrebat acest episod, nu uitați de like, share, subscribe și da, să-mi scrieți în comentarii dacă vreți să fac tipuri de elevi la școală, da? Sau o zi normală de școală sau un serial și să-mi dați idei de serial, da, pentru că nu știu, pot să fac când mama nu e acasă și așa are ce joc pe masă. Nu, frate, n-am idei de nume de serial. Ok, și da, cam atât cu acest episod. Nu uitați de like, share, subscribe și acum haideți să filmez și așa. O să prind becul. O să fac dublu filmări. Înțeleg dublu. Salut! Oh my god, oh my god. Ok, o să filmez și pe mobil. O să filmez și pe Mobizen, da? Și am cumpărat această cărticică, nu știu, îmi place foarte mult să țin freză așa. Am cumpărat această cărticică, Talente ascunse, vă recomand și voi, e foarte faină. Ok, și da, sunt și foto pe acolo,
Da, în fine. Bun, și voi filma și așa, și așa, și așa, și așa, și așa. Să-mi scrieți în comentarii dacă vreți să vă citesc din acea cărticică, pentru că e foarte, foarte faină. Și da, haideți să filmăm și așa, adică. Și da. Oh my god, de ce? Bună. Glumești? Eroare în timpul nostru. Fuck you shit. Poate că filmezi și cu Mobizen și filmezi și cu... Fuck you! Da, ciudat și mi s-a blocat și fața. Da, nu contează. Deci, da, să-mi scrieți în comentarii, după cum v-am mai spus, dacă vreți să mă joc din nou Granny, Grandscapes, Gardenscapes, Homescape, pentru că mi se par niște jocuri foarte faine. Deci, pe data viitoare, nu uitați de like, share, subscribe și pa, pa!